De 10 ani creștem oameni și business-uri de 10. Ca să începem a fost nevoie de curaj, dar ca să creștem am avut nevoie să construim o echipă care să împărtășească valori precum responsabilitate, proactivitate și învățare continuă. Credem în oameni și în puterea lor de a se autodepăși. Credem în business-uri românești de succes. Le-am văzut crescând odată cu noi și am pus umărul la campaniile de promovare a peste 500 dintre ele. Misiunea noastră este să sprijinim antreprenorii români să-și scaleze afacerile prin instrumentele de digital marketing potrivite. În acești 10 ani am învățat cât de important sunt oamenii care ni se alătură în parcursul nostru către performanță și pentru asta le suntem recunoscători. GAN Media îți mulțumește!